No seru stock feciori, bine ați venit la videoclipul nostru. În acest episod o să facem un mic mukbang, o mică detestare de acest minunat pate bucegi cu porc și un. După cum vedeți, o stare foarte bună, după cum arată la exterior. Bucegi este oricum foarte renumit pentru pateuri bune, deci să sperăm că e bun. N-a poftiți, după cum vedeți are o culoare destul de bună. La miros nu pare așa de rău. Pare a fi un pate bun la prima vedere. Aha, hai să No, haideți să vedem. mai dai tu. Avem aici niște pâinică, Furculița. o furcurisioară și să luăm așa, mai întâi o bucățică mică, cât de gust. Hai, Așa, un colțișor doar, mai întâi. Frumos acolo. Bă, o primă impresie, este destul de cremos. Se simte gustul de porc, na, să vedem și ingredientele. Ficat de porc 20%. Este bun. Și văd că unt are doar 10%, adică nu este chiar așa de gras cum ai crede că este. Adică se simte gustul de porc. Nu, ia, încearcă și tu. Bine, și așa. Ia și tu aici un pic. Ia așa, ia și pateu. Nici nu pare să fie prea lichid, prea untos. Da, exact. E frumos, Se întinde bine. Da, se întinde bine. Cum puteți vedea, are o textură frumoasă. Asta nu prea găsești la pateuri normale. Uite aici, uitați aici, prietenașii mei. Da, nu, eu aș zice că este totuși un pateu destul de bun. Eu nu tot sunt un fan un pic mai mare de pateu cu extra ficat, numai că este și ăsta o alegere foarte bună, mai ales pentru cei care nu sunt chiar așa de mari fani ai ficatului de porc, deși nu știu de ce n-ai fi dacă tot vrei să mănânci pate. In general, este un pate foarte bun, are o aromă echilibrată. După cum văd eu, lista de ingrediente terțiare nu este chiar așa de mare și comparativ cu unele pateuri care sunt complet mediocre, apa nu este primul ingredient, este ceva foarte bun. Impresii? Overall, aș zice că este, din nou, aș zice că este un pate foarte bun. Eu i-aș da sincer nota cam 8,6-8,7 din 10. Da, eu aș da așa 7,9, 8,3. Ok, ok. Fair enough. Băi, prieteni, fecerași, mulțumim că ne-ați urmărit videoclipul. Sperăm să vă abonați și ne vedem data viitoare.